Ați venit în Bumbit? Astăzi vă voi arăta ce s-a mai întâmplat pe barcă. Prima dată am câștigat împotriva lui Abin M. Abraham. Am debarcat Heavy și după Abric. Am dat cu 2 șocuri. Am mai dat cu încă un șoc. Am mai dat cu un alt șoc. Am dat cu Battle Orders. Am dat cu Flare pe un alt engine room. Am dat cu Flare pe engine room rămas. Am dat cu 2 medkit-uri și am distrus. După aia am câștigat împotriva lui Bond 007. Am debarcat Heavy și după aia Brick. Am dat cu un șoc, cu 2 șocuri. Engine room, am dat cu Battle Orders. Cu Flare pe un alt engine room, am dat cu un șoc. Distrus acel engine room, am dat cu Flare pe engine room-ul rămas. Distrus engine room-ul rămas. Și am distrus pe Bond 007. După aia am câștigat împotriva lui The Ram. Am debarcat Heavy și după aia Brick. Am dus cu Flare pe un engine room. Am dat cu un șoc. Am dat cu un alt șoc. Am dat cu un alt șoc. Am dat cu un alt șoc. Cu un șoc. Am călcat. Am călcat șoc minori. Acum am distrus. Am pierdut împotriva lui Lovely. Am debarcat Heavy și apoi Brick. Am dat cu 2 șocuri, am dat cu Battle Orders. Am dat cu un Flare. Am dat cu un șoc. Am dat cu alt șoc. Am dat cu un Flare pe generul rămas. Am dat cu 2 medkit-uri. Dar canonurile și bun canonurile mi-au distrus și Heavy rămași. După aia am câștigat împotriva unui chinez. Am debarcat Heavy și apoi Brick. Am dat cu Flare pe un engine room. Am dat cu 3 șocuri. Am mai dat cu un alt șoc. Am dat cu Battle Orders. Am dat cu Flare pe un engine room. Am dat cu Battle Orders. Am dat cu Flare pe engine room-ul rămas. Am dat cu un medkit. Am distrus engine room-ul rămas. Și am distrus acest chinez. Vă rog să vă abonați la canalul meu de YouTube.